Dacă în fiecare zi Crăciunul ar veni, ce bucurie ar fi! Dacă în fiecare zi Crăciunul ar veni, mai buni poate am fi, ce bucurie ar fi! Decembrie vine cu emoție, cu sărbători, cu tradiții, cu bucurii, cu colinde și clopoței. Magia Crăciunului ne transformă în niște copii care se bucură și de cel mai neînsemnat cadou. Alergăm, ne pregătim să avem casele curate și îngrijite, să ne împodobim bradul și să avem mese îmbelșugate. Ne ocupăm de detalii lipsite de sens și uităm de fapt ce înseamnă cu adevărat Crăciunul, această mare sărbătoare creștină în care lăudăm nașterea pruncului Isus. Dacă în fiecare zi Crăciunul ar veni, ce bucurie ar fi! Dacă în fiecare zi Crăciunul ar veni, mai buni poate am fi! Dacă în fiecare zi Crăciunul ar veni, mai buni poate am fi! Mai buni poate am fi! Uităm de cei singuri, de cei fără case, de copii, de bunici, de cei care nu au brad și nici ce pune pe masă. Uităm că, de fapt, Crăciunul e o stare de spirit. Pentru bătrânii singuri și neajutorați din Poiana Brăieștilor, această trăire nu este deloc străină. De 10 de ani, un om se gândește la ei și la nevoile lor și le ușurează atât cât poate greutățile, ajutându-i, oricând, cu o bunătate inegalabilă pe care o întâlnești din ce în ce mai rar. Cine mai dăruiește astăzi, fără niciun interes? Cine mai dăruiește oricând, nu doar de Crăciun? Puțini sunt cei care uită de ei și au grijă de ceilalți. Pentru Ioan Ciobanu, a dărui din toată inima este un mod de viață. A dărui și de Crăciun este bucuria supremă. Bucuria bucuriilor de peste ani pe care le-au adus în sufletele oamenilor împreună cu prietenii lui de la București. O bucurie pe care a pregătit-o încă din toamnă, cu emoția unui copil, inteligența unui adult și sufletul unui bun creștin. Atunci când totul a fost gata, și-a revărsat bunătatea în casele bătrânilor bolnavi și singuri din cătunul în care s-a născut. Acolo, în Poiana, a ajuns pentru prima dată și Moș Crăciun, care a împărțit darurile trimise de la București. Tante Linuța, să rămână! Bine v-am găsit! Bună ziua, Doamne ajută! Ce faceți, mamă? Moș, e voi la matar! La moș a venit! M-a delegat domnul Ciobanu să vin la dumneavoastră, să vadă ce de tot sufletul lui, o mică atenție de Crăciun. Mulțumim, să vă dea Dumnezeu sănătate și voi, să aveți grijă de dumneavoastră. Numai bine. Mulțumim, mulțumim. Noi plecăm să aveți parte de sărbători fericite și sănătate, bucurii. Doamne ajută! Nu știu. De frumoși sunteți! Stau în mută rugăciune, pentru sărbători, bine v-a găsit, bucurie și mai bine din partea lui domnul Ciobanu și al prietenului lui la București. O mică atenție. Să aveți parte de Crăciun fericit, bucurii și Doamne ajută. Mulțumim mult sănătate și pentru domnii de la București, din toată inima și de satul nostru. Să rămână. Bucurii, sănătate, o mică atenție la domnul Ciobanu și la domnul prietenul lui.
Să aveți un Crăciun fericit, sănătate, bucurie și mai bine. Mulțumim, mami, mulțumim din suflet, mulțumim, pui, are grijă de noi. Așa, vă dați Dumnezeu sănătate. Sănătate, Doamne ajută. Doamne ajută. Dumnezeu să vă ajute. Da, domn Ciobanu, știm noi dacă e de sala, Da. nu să nu știm, dar are grijă de noi. Doamne ajută! Și faceți om bun. Ce să fac eu? Bine v-am găsit. Bine. Ce faceți? Sănătos, voinic? Așa ca la 82 de ani. Mulți înainte, vă dăm în sănătate. Doamne ajută! la ochi. Hei, Acum de Crăciun la domnul Ciobanu și la prietenii dumnealui de la București din toată inima, o mică atenție, să aveți parte de un Crăciun fericit, sănătate, dumneavoastră și familie. Și ei la fel să aibă și familia și copiii și Vă toți. mulțumesc. E 20, sper să nu lipsești la școală, da? Bine, ne vedem atunci, da? Merge la școală, La nu școală. lipsește. Da? Merge. Bine, rămâne sănătoși. Vă mulțumim Doamne frumos, ajută. sănătate, Mai vedem. sărbători fericite. Bine v-am găsit. Ne iertați că venim așa, dar trebuia mulți să vină la dumneavoastră. Dar domnul Ciobanu și la prietenul lui din toată inima, un dar de Crăciun, să vă bucurați de Crăciun, de sărbători fericite, să vă dați la sănătate. Bucurie. Cum te cheamă? Marinica, bravo, mă bucur. Și câți ani ai, Marinica? 8 ani. 8 ani, mulți înainte. Deci te găsesc atunci, da? Dar pe una alta am adus lui mămica și tu ai aici ceva bun în sacoșă. Să aveți parte de Crăciun fericit, sănătate, bucurie. Așa, bravo, Multă puiule. sănătate și vă mulțumim frumos. Sărbători La fericite. fel dumneavoastră. Da. Pa, puiule. Tanti Doina, să rămână, bine v-am găsit. Ce faceți? Ce faceți, domnule? Și am venit la dumneavoastră să vă oferim la domnul Cioban, la prietenul nostru de la București, o mică atenție. Să aveți sărbători fericite, ne scuzați. Mulțumesc, la Niva. Vă mulțumesc tare mult și De la- sărbători fericite. Da, mulțumim, e foarte bună pentru noi. Să-i foarte bine Noi atunci. suntem răi. Da, Noi, da, noi da. nu suntem după vreme. Așa e. Că vremea e prea bună pentru noi. Că să mănâncă unul cu altul. Nu e Așa așa? e. Da, da, da. Na, ce să facem? Da. Asta. Am venit să vă înselinăm un pic ziua. Trimiște domnul Ciobanu. O mică Mulțumim atenție de sărbători. Să aveți parte Mulțumim de frumos, să-i dea Dumnezeu sănătate. dumneavoastră și familiei dumneavoastră. Să-i dea Un pic să vă Dumnezeu, îndulciți, dacă tot. să-i dea Dumnezeu sănătate. Sănătate, bucurie și Și noi să ajungem mai mulți ani și El să trăiască. mulțumim la fel. Mulțumim frumos. Crăciun fericit, bucurie și mai bine. Mulțumim Doamne asemenea, ajută. mulțumim. La revedere. Sănătate. Crăciun fericit. Suntem singuri, eu plecat copii, Ai. stare urât și rău în satul și am rămas puțini. Ce rău îmi pare. Dar aici stați singură acasă? Nu, am și soțul. Soțul meu are transplant de 17 ani de ficat. Și Aoleu. acasă mă așa cu boala, cu medicamentele, cu dusul la București, la Fundeni. Aoleu, îmi pare rău. Ce să facem? Eu nu pot de picioare, nici eu am poliartrită și o deformat și mâinile și greu. Vă ofer din toată inima lui, la prietenul dumnealui, o mică atenție, să vă bucure sufletelul cu niște dulciuri, cu niște mâncare. Tăti bun, tăti plinit. Bun, sănătate, mulțumim tare frumos. Un pic de curățenie am făcut. Foarte bine. Păcat, dar Așa e. Așa. că mâine n-am cu tine. Hai, băiete. Mulțumesc. De la domnul Ciobanu să aveți parte de, Sunt aranjate. din toată Mulțumim tare inima mult. lui, o mică atenție de sărbători. Mulțumim. Și Doamne La ajută, fel. dumneavoastră și familie. Bine v-am găsit. Ce faceți? Uite, mă pregăteam să fac sectorul la văcuță, la purcel. Ce bine. Ai, bun. Și la domnul Ciobanu, și la prietenul lui, Doamne ajută. Sănătate din partea noastră și Crăciun fericit vă dorim. Cântăm în noapte florile de-alberi. Răsună sarea până în zor. Cântăm în noapte florile de-alberi. Răsună cerul la cântător. Zeci de bunici pe care nu-i mai caută nimeni, izolați, luptând cu timpul, cu boala și cu neajunsurile, cu fețe brăzdate de gânduri și lacrimi, încovoiați de muncă și unii uitați chiar de proprii copii. Bunici resemnați, care nu se mai așteaptă ca cineva să le mai deschidă ușa. Unii își duc veacul în case mici, întunecoase, cu podele de lut și sobe ponosite. Bunici bolnavi, mame singure cu copii, oameni cu tot felul de griji și de nevoi, au primit înainte de Crăciun un strop de bucurie. Pe un ger cumplit, în ziua de Sfântul Nicolae, grăbit,
Moș Crăciun, încălcat de daruri trimise de Ioan Ciobanu, a bătut la poarta fiecărui bătrân din sat. S-a născut pruncul cel sfânt din Betleem, vestea ducem. S-a născut. Matane. Da, Dumnezeu. Dar m-a dat sângură? Să vii la molatri. Spune lui Doina să vii la vale ca să... Vii la vale, să vii la vale. Las că-i spune lui Doina. Spune mei, te rog. Spune, Doamne. Ce de atunci, dacă da, nimic. Las că-i spune. Vine frig acolo, da. Las că-i spune să vii el la vale. Nu e să vii numai decât. Te duceam, o? Acum mergem. Da, mergem Așa, la vale. nu e să vii repede. De când nu mai fost moșul la matale? Nu mai fost eu. Nu mai clientul meu, bătrână. Nu-i mai trebuie, bătrână. Bolnavă. Da. Aprinde tu doza aceea, dacă vrei, hai să stări de acum, eu nu pot merge. Da, ieșim noi acolo. Noi plecăm și vă lăsăm cu Dumnezeu în pace și liniște, sănătate, bucurie și să aveți și un Crăciun fericit. Multă sănătate. Să rămână. Tot timpul mi-a dat pâine în casă, am avut pentru mâncare în casă, tot timpul m-a ajutat. Tot timpul. Ba da prostii mie aici. Ba da prostii și vă doresc sărbători fericite. Puteți duce? Da. Da? Să aveți bucurii, sănătate, Crăciun fericit. Mulțumesc tare mult, să vă dea Dumnezeu sănătate la toată lumea. Spuneți-le, domnul Ionic, că dacă vă întâlnesc, multă sănătate și sărbători fericite din partea mea. Da, vă mulțumește, sigur vă mulțumește. Da. O să vă... Tot timpul m-au ajutat în casă aici, mi-au trimis pâine de când am venit, că eu nu sunt din sat de aici, dar am o 20 de ani de când stau și m-am luat tot așa, am reparat o casă undeva, am stat în casă cu chirie, m-am mutat în altă parte și acum suntem aici și încă n-am reușit nici aici cu actele, nu suntem gata. Da, vă doresc la toată lumea sărbători fericite. Mulțumim, să vă dea Dumnezeu sănătate. Mult sănătate lui Domnul Ionic și la familie, la Dumneavoastră copii, la la fel. toți. Să rămân la... Ce faceți? Ce fac? Eu te duc lemnișoare în casă. Lemnișoare? Oh, bun. Cum e cu sănătatea? Nu e bun, Nu e bun deloc. Am fost și ieri, am luat analiză la spital. Ne-au luat să vadă. Și cum e? Nu m-am pregăsit bine. Îmi pare rău. Ce să fac asta? Asta. Am ciorul rupt, am fost la... Asta o lună jumate, aici am varici. Am avut rană, l-am 2 ușoare. Foarte pare greu. rău. Și timpul, ani se duc. Așa e, da. Dacă așa vrea Dumnezeu, cât așa, atât așa. Să vă rugați la Dumnezeu Mă ca să rog, fie bine. am mai rămas cu 1, 2, am dropat pe chela de pază cu 9 pare rău, și Dumnezeu băiatul să de ierte. 50. Dumnezeu să ierte, da, îmi pare rău. Ce să mai zic, nu mai zic nimic. Așa vreau, vrut Dumnezeu Hai de mine, îmi să pare rămân. rău. Dacă ajut. Și lângă toate nenorocirile astea care ați avut și necazurile, Mulțumesc, mică mă, bă, da atenție, bucurii proste. la domnul Ciobanu și la prietenii Să-i dea dumneavoastră, Dumnezeu din toată inima sănătate. vă oferă. Bă, da proste, să dea Dumnezeu sănătate la toți Dumneavoastră. care Mulțumim la vă fel. osândiți, Da, bă, da da. proste. Doamne ajută! Să vă ajute Dumnezeu cu sănătate, pentru că veniți și ne aduceți câteodată, nu mai îmi duceți. Doamne ajută! Asta. Că dacă n-aș avea, nu vă dați lua pastile, eu aiurea. Așa, da. Da, nu pot. Sănătate mult să aveți. Mulțumesc Crăciun frumos. fericit. Mulțumesc că seara fericirea mie, alții 2 copii au rămas. Utilizez copiii, ia 2 flori, am mai rămas cu unul. Sociala e în Botoșani, cu roșu. Nu mai zic nică. Foarte necăjit, foarte amărât și m-am îmbolnăvit cu inima. Grele bătrânețe. Grele, da. Dacă vin. Copila. Mama să îngroape ei 2 copii. În loc să mă îngroape ei, îngrop eu. E durere. Ce să fac? Așa vrea Dumnezeu. Na, trebuie să mulțumesc de bune și de rele. Cine? Așa eu fost înscris, așa... Să acolo sus la Domnul, poate e La mai bine. Domnul, dar eu ce fac? Spune și nu fac. Să ne închide cam ușa, stau, să noaptea unde eu pot să rău cu ei, m-am gândit unde să mă duc, numai pentru mine nu văd amieri. Amieri, mă oferi Dumnezeu. Cât așa, atât așa asta. Așa e. Cât e ghemul. Sănătate. Să rămână. Vă mulțumesc din suflet, spune lui domnul Ciobanu, îi mulțumim din tot sufletul. Pentru că vă grește, trimite la babă și ai bătrâni bolnavi de piede.
Deschide ușa creștine, florile d'albe. Cât de mult ne bucurăm când primim, atât cât se bucură și cei care dăruiesc. Cu câtă nerăbdare așteaptă un copil sărbătoarea Crăciunului, pentru că știe că doar atunci, odată în an, bătrânul cel bun cu barbă albă le împlinește și cele mai mici dorințe. Să trăiești gazdă mulți ani, flori de mărumerișor. Să ai casa. Există în lumea asta copii care nu au trăit niciodată emoția întâlnirii cu Moș Crăciun sau măcar cu Moș Nicolae, care credeau că moșii cei buni nu mai sunt la fel de darnici sau că i-au uitat sau nu mai aveau daruri pentru toți, nici jucării, nici dulciuri, nici măcar mere, nici nuci, nici colăcei, nici pentru copiii din Poiana, nici pentru Ioan Ciobanu, nici pentru frații săi. Au sperat întotdeauna că moșul va veni la anul, dar anii au trecut, copiii au crescut, iar moșul a bătut la alte porți. Pentru ca niciun copil să nu mai simtă tristețea pe care ei au simțit-o atunci când erau copii, Ioan Ciobanu și prietenii lui de la București și-au asumat aceste roluri. Și de mai bine de 15 ani fac tot ceea ce este posibil ca toți copiii din Poiana, din Pristești, Busuioceni și Brăiești să trăiască magia sărbătorilor, la fel ca orice alt copil din orice colț de țară. Adună câte puțin din puținul lor și fac fapte bune, care se adaugă celor de peste ani săvârșite la Brăiești, dar și la București. Aduc bucurie și emoție în sufletele inocente de copii pentru care Moș Crăciun există. Masa plină tot anul. Și în acest an, moșul cel darnic și mult așteptat a primit listele de la Ioan Ciobanu și a împachetat pentru toți copiii din comună, de la grădiniță și de la școală, câte un dar. Ajutat de spiriduși, moșul a împărțit pachetele doldora de bunătăți tuturor celor 240 de elevi și preșcolari de la școala și grădinițele din comuna Brăiești. Și-l găsească flori de mărumerișor. Gazdă. Dar ai primit cadouri de la Moș Crăciun? Eu țin minte că ți-am trimis cadouri. Ți-am adus. Vezi? Și tu spui că nu există Moș Crăciun. Și la Moș Nicolae, da. Place de Moș Crăciun? Da, cel mai mult. Și de Moș Nicolae nu-ți place? Mai puțin? Da? Da. Mai ales că am și o soră. Câți ani are surora ta? Mai mică, nu? 0. Pentru că n-aș niciun an. Dar tu ai grijă de surora ta, nu? Bravo, Crișor. Hai să ne grăbim, să vorbim cu spiridușii mei, să-i grăbim, că voi nu mai aveți răbdare. Bună ziua! Dragii noastre! Bună ziua! Vă așteptăm și vă mulțumim. Vai, și v-a fost dor de mine? Da! Tare, tare? Da! Wow, m-ați impresionat plăcut. Doamne, ce frumos sunteți! De dor ce ne-a fost, v-am pregătit și câteva colinde. Dar știți colinde? Da! Nu cred. Da? Da? E, atunci o să ascultăm. De sărbători, ce te de colindă
N-auziți cocoși cântând, hai dale și ale lui Doamne, și fetele colindând, hai dale și domn Picel, flori de la fereastră, bucuria noastră, va ducem colin, peste bună pe pământ. Florile sunt albe, case luminate, mulți ani sănătate, să aveți toate de toate. Spălă gazdă și fă foc, hai dale și ale lui Doamne, și noi cântăm de noroc, hai dale și domn Picel, și spune la toți din casă, hai dale și ale lui Doamne, o sticlă de vin pe masă, hai dale și domn Picel, flori de la fereastră, bucuria noastră, va ducem colin, peste bună pe pământ. Florile sunt albe, case luminate, mulți ani sănătate, să aveți toate de toate. Foarte frumos ați cântat, deosebit de frumos. Vai, ce frumos! Avem și un interpret care vă va emoționa cu siguranță. Sper că aveți șervețele la dumneavoastră să vă ștergeți Nu lacrimile de emoție. Nu am. Ia să vedem. Bravo, bravo! La mulți ani cu sănătate, să vă dea de toate, să aveți belșug în casă, tot ce vă doriți pe masă. Spune-i anului ce bine, să se aducă numai bine. Și mai spune-i ca să-ți dea tot ce vrea inima ta. Fericire, sănătate, mai belșug în toate. Urați, măi! La anul și la mulți ani! La anul și la mulți ani! Ce frumos! Vesela, să trăiți, să înfloriți, ca un măr, ca un păr, ca un fir de trandafir, tare ca piatra, iute ca săgeata, tare ca fierul, iute ca oțelul. La ani și la mulți ani! La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericite.
sufletul. La mulți ani, copii, dragii moșului, la mulți ani. Să înțeleg că ați fost și cuminți. Mai ales cuminți, nu? Cuminți? Da! Domnul Ciobanu a vorbit cu mine și mi-a trimis lista cu toți copiii care au fost cuminți și care au învățat la școală și au fost cuminți și în familie și la părinții lor. Și mi-au trimis lista și acum am venit să vă aduc cadouri la fiecare copil din clasă, din școală. Vă bucurați? Da! Da? Bine, copii! Acum... Cu plăcere, cu plăcere și... Bravo, bravo copii! Dragii moștri, mulțumim de suflet! Și pentru tine, cum te cheamă? Giulia. Giulia, bravo, puișorul meu! Cum, nu mă cunoști? Nu mă recunoști? Da! Cum te cheamă, iubire? Bravo, și câți ani ai, iubire? Câți ani ai? Hai, ca să spui mai acus, da? Ia cadou. Mă cheamă Petru Marius. Petru Marius? Da. La mulți ani, iubire! Ia un cadou de la Moș Crăciun. Așa. Este doar cei care au... Așa. Voi ați fost cuminți? Da? Îngeraș, cum te cheamă? Alexandru. Dar tu înțeleg că ai fost cuminți, Alexandra, nu? Da, te rog frumos, ia un cadou de la moșul. Ia să dau și ție. Dacă Maria Constantin, bravo! La mulți ani. Și câți ani ai, iubire? 5 ani. 5 ani, mulți înainte. Bravo. Pe tine, cum te cheamă? Luca. Luca? Da. Bravo, la mulți ani. Fii cu micior, să scuzi pe doamna, da? La mulți ani, cum te cheamă? Luca, și pe tine? La mulți ani. La mulți ani. La mulți ani, să fiți cu micior, da? Pe tine, cum te cheamă? Mateo. Mateo, la mulți ani, Mateo. Cum te cheamă, puișor? Otilia. Otilia, la mulți ani, puișor. Mulțumesc. Ai scrisoarea de la Otilia? Da, am primit-o. Debora. Cum? Debora. Debra? Bravo, la mulți ani, puișor. Ea nu crede în Moș Crăciun. Da, acum crede. Da. Ai scris moșului? Ai spus mulțumesc moșului? Numele Cu plăcere. de la ea? Ba da, am primit-o, dar ea zice că nu, acum și-a schimbat părerea. Yasmin e cea mai cuminte din clasă, o promis că îți face cea mai cuminte față. Da. Sunt Otilia Smina. Yasmina, știu, puișor, la mulți ani, să fii frumoasă, la fel. Ce faci? Bine, bine. Cum te cheamă pe tine, că am uitat? Valentina. Valentina? Da. Și câți ani ai? Stai să mă duc aminte, tu ai scris o scrisoare, nu? Da. Da, către mine? Nu? Și ai spus în scrisoare? Ce ai spus? Am uitat. Ai uitat, lasă că m-am să amintesc, ți-am adus un cadou cu cea mai frumoasă fetiță, cea mai bună, da? Așa, ca toți copiii de fapt, da? La mulți ani, iubire. Uite-o pe mândra noastră fetiță. La mulți ani, iubire, cum te cheamă? Da? La mulți ani, bine, spui cu micioară, da? La mulți ani, iubire, cum te cheamă? Angela Lucian Andrei. Lucian, bravo, puișor, un mic cadou de la moșul. Mulțumesc. Da, să te îndulcești. Cu plăcere, dragii moși. La revedere, ne vedem și la anul. Care dintre voi a fost mai obraznic anul ăsta? Cine dintre voi? Cine?
În spate? Sunt în Dar în spate. față nu e niciunul. Tot îți cuminți, nu? Da, aici. Vai de mine. Dar eu am primit lista că toți copiii sunt cuminți. Da. E cu mici excepție. Domnul Ciobanu a vorbit pentru voi și mi-a trimis lista cu toți copiii că sunteți cuminți. Sunteți adevărat? Sunt adevărat, normal. Cum să nu? Da, dar sigur condiții, domnul Ciobanu m-a rugat să vă spun, primiți cadourile cu o singură condiție. Să promiteți că sunteți cuminți. Da. Și nu mai supărați pe doamna, pe părinți, da? Da. Promiteți? Da, asculte părinți. Bravo, așa să fiți. Și să învățați bine, chiar. Da? Bine, copii, începe să vădăm. Uite un cadouaș, ca să spuneți, hai, lasă, la mulți ani, puișor. La mulți ani. Câți ani ai împlinit? 9. 9 ani, mulți înainte. Bravo, puișor. Uite, vezi cum am sunit. Era trecut pe listă, nu? Îmi pare că așa ți minte. Cine? Cine? El e motoc și eu copilărie. Voi sunteți împreună, dar el nu era trecut. Eu s-am întrebat cu doamna Sfânt, doamna a zis poște. Dar el n-are să știe. Eu pe lista care am primit-o la mine, în Laponia. Da, i-ai scris? La Japonia. Laponia? Laponia! La Polul Nord, puile. Acolo locuiesc eu. Bine, puișor. Hai, mi-am adus aminte că era trecut. Da, hai, la mulți ani. La mulți ani. Cum te cheamă? Florin, la mulți ani. Cum te cheamă îngeraș? Iulia. Cum? Iulia. Iulia și mai cum? Dumitrache. Dumitrache. Păi, ce frumoasă ești. Da. Dar ea era trecută pe listă și eu țin minte pe listă, da? Da, Iulia. Uite, un cadou de la noi. Să fii frumoasă și ascultătoare și la mulți ani, da? Da. Doamne ajută. Hai, iubire. Pentru moșul mă pregătesc cu biscuiți și lapte. La anul de acum, da? Bun, puișor. Sărbători fericite. Mulțumesc la fel. Pregătesc cu lapte. Și tu, dar mai bine mă pregătești o colindă. Da? Ce mai? Bianca. Bianca și mai cum? Mai sunt. La mulți ani, vedeți? Tu nu pregătești biscuiți cu lapte, că mă intoxic la mult, nu? La mulți ani, vedeți, cum te cheamă? Oala Elisabeta. Wow! Pregătesc prăjitul de casă cu mere. Așa, da. Așa, și o colindă, mai cântați mai devreme, da? Și o urătură, da? Marius de pe listă, el ai trecut pe lista neagră? Nu? Nu, el nu. Nu, el nu. El nu. Înseamnă că e alt Marius, nu? Alt Marius. Da, bine Marius. Hai, la mulți ani. Așa să-ți ajute Domnul, flor de bărunt, verișorul. Bineînțeles că moșul nu i-a uitat nici pe cei care le îndrumă copiilor din Brești pașii spre cunoaștere, spre viață. Masa plină în tot anul, florile galbe, așa să-ți ajute Domnul. Noi îi mulțumim din suflet, domnului Ciobanu, că s-a gândit și la noi, dar mai cu seamă îi mulțumim că s-a gândit la acești copii și le-a adus în betul pe buze și au fost copii cu lacrimi în ochi, au fost copii care așteptau cadou cu nerăbdare și pentru bucuria din sufletele lor, noi suntem recunoscători cadrului didactic de domnului Ciobanu. Îi mulțumim încă o dată, îi dorim multă sănătate și să-i dea Dumnezeu înzecit câtă bucurie a adus astăzi în această școală și câtă bucurie a adus în sufletul copiilor. Îi mulțumim din suflet. Și noi vă mulțumim că ne-ați primit și ne-ați oferit șansa și domnul Ciobanu să ofere aceste daruri și mai mult contează. Da? Un efort imens la care am fost părtași și noi, spiridușii moșului. Nopți nedormite, griji, telefoane, planuri și multă emoție. Toate acestea pentru 240 de inimioare fericite. Un schimb corect, care a meritat fiecare minut, fiecare trăire, fiecare lacrimă izvorâtă din sentimente sincere, răscolitoare, și la București, și la Botoșani, și la Brăiești. 500 de kilometri. Nu pot sta în calea niciunei bucurii dacă ea aduce alte și alte bucurii.
După ce a fost la micuții din Brăiești, Moș Crăciun cel Bun, cu listele întocmite de Ioan Ciobanu, a vizitat și copiii din București, pentru că despre asta este Crăciunul. Crăciunul înseamnă bunătate, iubire, iertare, acceptare. Este sărbătoarea care aduce o bucurie nemărginită în sufletele oamenilor de pretutindeni. Ne apropie unii de alții și ne învață să fim altruiști, să dăruim fără să așteptăm ceva în schimb, să uiți de tine și să găsești timp pentru alții, să îndepărtăm ceea ce este neînsemnat și să ne concentrăm pe adevăratele valori, să fim oameni buni, blânzi și iubitori, să aducem zâmbete pe fețele triste, strălucire ochilor plânși, dragostea lui Hristos în inimile celor care nu au simțit-o niciodată și speranța că nu sunt singuri. Dragii mei, este a doua oară când mă duc la niște copii nevoiași, bucuroși, și voi face chiar eu personal pe Moș Crăciun. Bucuria este foarte mare și mă așteaptă. Mașina este plină. Așa își zidesc Ioan Ciobanu și prietenii lui de la București, oameni cu suflet mare, cu bunătate nemărginită, care dăruiesc fără să știe cui, fără să judece și fără să obosească, trepte spre poarta raiului. Adevărata bucurie stă în lucruri simple. Un gest, o vorbă bună, o pâine caldă, o inimă mângâiată, un copil fericit sunt de ajuns pentru ca tu, om creștin, să fii împlinit.